În memoria eroilor martiri, domnul Marian Vasile Ghica, folclorist tezaur uman viu UNESCO, va colinda Lin mai lin oștirile mele. Lin mai lin oștire mele, lin mai lin oștile mele, până-mi găti pe martiri, până-mi găti pe martiri, că le-am croit de-un veșmânt, că le-am croit de-un veșmânt, lung și lar până-n pământ, lung și lar până-n pământ. Pe poala veșmântului, pe poala veșmântului, scris câmpul cu florile și cerul cu stelele. Scris câmpul cu florile și cerul cu stelele. Iar în piept și speticel, iar în piept și speticel, scris-am luna cu lumina și soarele cu căldura. Scris-am luna cu lumina și soarele cu căldura. Iar pe cei doi umerei, iar pe cei doi umerei, scris de-albin luceferei, Doamne, Dumnezeu să-i ierte, Dumnezeu să ierte eroi și martirii neamului românesc.